Bine, v-am regăsit și în această seară pentru a patra zi din săptămâna de îndrumare, în care eu am invitată specială o doamnă deosebită și o asistentă medicală cu experiență de peste 20 de ani, care o să împărtășească cu noi în această seară cum a reușit atât ea, cât și să ghideze pe cei din jurul ei sau cei care au cerut ajutorul ei, să-și echilibreze să-și echilibreze organismul cu ajutorul uleiurilor esențiale. Adriana, te invit să te prezinți și încă o dată mulțumesc pentru că ai acceptat invitația mea. Mulțumesc! Mă numesc Adriana, da, sunt asistentă de 20 de ani. M-a invitat foarte bine cu chestia asta, pentru că eu așa am intrat în lumea uleiurilor. Cu partea asta, copilul meu răcise puțin și m-am întâlnit cu Ana, pe care o știm cu toții, Ana tot. Și zice, hai să-ți ofer ceva pentru copilul tău, că văd că e puțin sfârcăit și așa. Și mi-a dat mela cu un guard. Și zic că nu mi-a plăcut cum mirosea, zic, hai că încerc. Am zis eu, foloseam pe atunci cuvântul încerc. Zic că hai că încerc să văd. Spre surprinderea mea, eu care eram foarte sceptică, a funcționat așa, de pe o zi pe alta. Și zic, ia să vedem ce și cum. Și de atunci, în fiecare primăvară și toamnă, o să vorbim și despre chestia asta care se întâmplă, de fapt, în grădinițe și în școli. Imunizez. Îl imunizez pe Sabin și eu, cu mela, un guard și tămâie, în picăturile potrivite conform vârstei. Și ne ajută cumva să nu ajungem la răcelile alea puternice și să și coboare pe tractul, să coboare din superior în inferior, știi? Și atunci eu vă și recomand ca acum că vine frigul să faceți o bombă de imunitate, iar noi adulții putem să punem și oregano, 3 picături. Eu, de exemplu, îmi fac 10 mela, 10 tămâie, 10 ongoar și pun și oregano 5. Și la mine, ca adult, îmi pun și pe coloană. Îmi pun dimineața și seara pe tălpi și pe coloană. Sorina, înțeleg că acum vorbim despre aparatul respirator. Vreau să-mi spui puțin că eu, lucrând și nefiind cu voi mereu, nu știu ce ați abordat, dacă sinuzită, dacă amigdalită. Noi am abordat partea inferioară a aparatului respirator, faringe, laringe, trahee, bronhii și mai jos. Eu o să vorbesc din ce fac eu, din ce mi-a folosit mie și funcționează, rețetele pe care eu le ofer, care funcționează cu brio. Întotdeauna eu combin noua medicină germanică și uleiuri esențiale. Dacă cineva m-ar întreba acum, dacă tu m-ai întreba, dacă m-aș întoarce în timp, ce aș face, aș alege ceea ce fac acum, absolut. Deci nu m-aș mai întoarce la alopate, never. Știi, Dumnezeu ne-a dat picăturile astea, care sunt de fapt esență pură divină și care sunt de fapt moleculele care se găsesc în medicamente. Poate printre noi sunt și persoane care nu folosesc uleiuri. Eu ce să vă zic, vă recomand cu mare drag să testați și sigur o să folosiți și sigur o să... Eu cred că toată lumea care a fost în îndrumare le-a folosit deja. Noi am oferit FluBomb, bomba de imunitate. Da. Și tu ai zis că picăturile astea se găsesc în alopate, nu se găsesc, sunt de fapt copiate, ei vor să găsească. Compoziția chimică este aceeași, numai că relativ se obțin în laborator, iar astea ni le-a dat, astea le primim cumva, sunt pure, sunt chiar divine, știi? Așa e. Dar compoziția lor chimică o găsim
în medicamentele alea care distrug și alte organe. Și știm foarte bine. Să știi că eu întotdeauna când am o răceală, când am răceală, eu și cei din jurul meu și cei care mă abordează, în primul rând îi întreb și de NMG și ce chestii nu au adulmecat. Și după discuția care o am, le ofer și blenduri. Acum știi că a început școala și grădinițele și toate lucrurile astea și copiii sunt... știi cum e? Putea să explici din punct de vedere NMG, că tot noi pronunțăm NMG, noua medicină germanică, cam ce se întâmplă acolo la copii? De exemplu, la răceală. Ei nu adulmecă și despărțirea de părinte. Știi? Te duci într-un mediu nou, te duci și te întâlnești cu colegii tăi cu care nu te-ai văzut de un an, poate cu unii ai avut conflicte, nu adulmeci anumite situații. Poate că doamna care îți dă să mănânci țipă la tine, pune lingurița mai așa și tu nu adulmeci lucrurile. Tu nu-ți convin lucrurile. Și atunci răcești. Practic de asta răcesc copiii foarte mult. Pentru că nu sunt într-un mediu, îi duci de acasă, îi trezești dimineața, le creezi o grămadă de disconforturi. Asta e viața, știi? Tocmai din motivul ăsta eu vă recomand să folosiți MIR. MIR-ul este conexiunea mamă-copil. Vă recomand foarte mult. Înainte să duceți copilul, să-l dați cu MIR. Să vă conectați cu copilul. E foarte important. Uleiul de mir asta face. Nici eu n-am știut mult timp, dar universul a vrut să aflu de ceva timp și vă recomand uleiul de mir. Cei care aveți copii, nu știu dacă cineva din grup e cu copii așa, și știi când răcim și noi adulții, când nu adulmecăm niște lucruri la job, în viața noastră personală, știi, răcim. Am răcit că m-a tras curentul. Nu, dacă stăm să ne gândim foarte bine, nu e doar o întâmplare. Asta e pentru că nu adulmecăm niște lucruri, nu ne convin lucrurile. Noi am învățat să le recadrăm, dar asta e altceva și nu vorbim despre asta acum. Eu, de exemplu, când sunt răcită, folosesc foarte mult în difuzor Balance, pe lângă un guard de aer, lavandă și mela, dar foarte mult pe timpul nopții. Eu folosesc foarte mult pe timpul nopții difuzorul. Și îl las să meargă toată noaptea și pun în el picături puține de lavandă și de Balance, dar pun. Ce mai pun eu? Îmi pun, când sunt răcită pe pernă, 1-2 picături de aer. Pentru mine, eu am fost cu nasul înfundat ani de zile până să găsesc doTERRA și mă chinuiam, nu dormeam nopțile. Era un coșmar. Acum, efectiv, nu mai ajung să răcesc, știi? Dar ideea este că, mai răcim din când în când, că nu ne convin lucrurile până le redresăm. Și să știi că întotdeauna îmi pun o picătură, 2 de aer. Deci, efectiv, ai un nas liber, sinusuri libere și poți să dormi liniștit. E foarte, foarte important. Ce mai recomand eu? Mai recomand și Sinfonia celulelor din Key to Home. Că ăsta e la îndemâna tuturor și e foarte eficientă. Nu știu unde o să pui tu rețeta aia cu Sinfonia celulelor, nu știu dacă o știe lumea, eu nu știu. Noi, de exemplu, am făcut în ziua 2, chiar am prezentat cum se face Sinfonia celulelor și am vorbit despre asta și am să o atașez fotografia pe ziua 2 strict pentru Sinfonia din Key to Home Essential. Da, uite, mie îmi pare rău că eu am scăpat ce ați făcut voi. Sunt sigură că ați făcut lucruri minunate. Dar o recomand, să știi. O recomand odată la 2 zile, până omul până îi trece puțin de perioada aia de acut intens, știi, acut. O recomand odată la 2 zile. Știi că sinfoniile prea se recomandă 2 pe săptămână când e un caz grav, din câte știu eu. Eu recomand 1 la 2 zile, până și dimineața și seara. Măcar 3 din astea.
și atunci omul o să vadă o îmbunătățire extraordinară. Iar în difuzor mai pun întotdeauna air cu on guard, cu lemon și cu mela. Pun câte 2 picături și las să meargă difuzorul o oră. O oră, îl închid 3, mai las o oră. Știi că la o oră intensitatea lui este mai mare. Și vaporii ăia sunt mult mai intensi. Știi, și difuzorul ăsta e făcut cu o logică. Da. Te rog să mă mai întrebi tu, eu aici am vorbit puțin de răceala în sine, aș vrea să mai vorbesc și de laringită. Da. Aș vrea să vorbesc de laringită. Copilul meu făcea laringite, știi? Copilul meu făcea laringite pentru că trăia spaimă, frică, eu țipam foarte mult, pentru că eu am copiat tiparele de la mama mea. Până am învățat să le mai șterg și țipam, eram foarte exigentă, că vreau să fie totul perfect, până am învățat că lucrurile sunt perfecte așa cum sunt. Și îi spuneam taci. Știi? Când cineva îți spune taci și ți oprește cuvântul, îți rămâne în gât, tu faci laringită. Nu-i că e frică, e cald, că ai băut rece, că ai băut nu știu de care, din frigider. Când cineva îți spune pur și simplu, nu-ți mai dă voie să vorbești. Deci îți staie cuvintele și frica și spaima când cineva țipă, urlă. Ceea ce se și întâmplă foarte des, cred că și în grădinițele noastre din România și cred că și în școli. Asta e. Dar copilul meu făcea laringite din cauza mea. Nu mi-a mai făcut de mult laringită și laringita, știi cu ce o tratam? Cu busuioc, cu cimbru și cu rozmarin. Asta este rețetă de la doctorița Virginia, de la Virginia Ciobanu. Puneam cam 5 din fiecare în 7 ml de ulei și le aplicam destul de des. La 2 ore aplicam puțin, așa, pe gât, aici pe partea asta. Și i-am dat și copaiba cu lemongrass. I-am dat câte 2 picături în miere de albine, țin minte. I-a mers foarte bine. Și vă mai recomand un spray de gât pe care îl obțineți din 10 picături de lemon, 10 picături de on guard și 3 de mela, în care puneți până la 10 ml IQ Mega și pulverizați în gât. Dacă vreți să aplicați pe exteriorul gâtului, atunci se pune în ulei de cocos, nu în IQ Mega. Deci IQ Mega e un ulei foarte fain, îmbunătățit, care acționează foarte bine pe intern. Deci eu recomand spray-ul ăsta multor persoane și sunt foarte încântate de el. Ca și pentru adulți. Da, funcționează foarte bine. Funcționează foarte bine. Probabil că știați de el, dar eu vă spun ce fac eu și funcționează. Eu personal nu știam și îți mulțumesc. Da, știi, și eu învăț de la voi. Eu spun, tot ce spun eu aici, eu am pus în practică și funcționează foarte bine. Eu, să știi că am mai făcut și eu laringite și făceam gargară cu lemon, cu on guard și cu oregano. Eu sunt puțin la oregano, eu niciodată nu pun mai mult de 5 picături, nu pun. Dar aici pun 2-3, știi? Fac gargară sau, nu știu dacă știți de oil pulling, sigur știți. Cu oil pulling, vă recomand oil pulling, de exemplu, 2 picături de on guard într-o linguriță de ulei, de cocos sau de măsline, plimbați 10-15 minute prin gură și scuipat, nu înghițit. Ce să vă mai spun? De laringită v-am spus, de răceală v-am spus. Probabil că știți de remediul ăla de urgență din răceli.
de 50 de mililitri de miere în care se pun 5 picături de onguard și 5 de tămâie, care se ia un sfert de linguriță la copil și o jumătate de linguriță la adult. Eu îl folosesc foarte mult. Vreau să te întreb ce Flubamb ați oferit voi? Rețeta care o avem normală de Cu Flubamb. miere sau în capsule? Pentru adulți am folosit cea miere, iar pentru copii în rolon. Pentru că avem și copii în... Uite, știi ce vreau să-ți spun vis-a-vis de asta? Deci soțul meu este fan Flubamb. Deci el e sceptic, tu l-ai cunoscut așa, el e sceptic, dar pe el l-am cucerit cu chestia asta. Deci pe el l-am cucerit cu uleiurile, cu Flubambul ăsta. Deci vreau să spun că Flubambul ăsta într-o zi ești fresh. Adică așa funcționează la mine. Eu personal îl folosesc când vine toamna, de exemplu, așa preventiv. Și eu l-am folosit și multă vreme m-am confruntat cu răceli care se duceau în pneumonii și în tot felul de alte complicații. Dar nu adulmecai mult și mult? Da, eram oprită mult. Așa. Și atunci eu, de când sunt în lumea uleiurilor, eu întotdeauna în septembrie eu folosesc Flubombul. Noi am pus rețeta clasic cu ongard, lămâie, menta, tămâie, oregano și melaleuca. Da. Și la fel am recomandat băile cu sare și am oferit la fel pentru copii încă chiar și pentru adulți, am oferit o combinație pentru băi cu sare. Da, minunat. Alea sunt nu numai niște băi cu sare și cu ulei, sunt și niște curățări acolo, sunt mai multe chestii. Foarte frumos, foarte bine gândit. Foarte bine ați gândit. Nu știu dacă tu ai avut vreodată amigdalită. Da. Știi, oamenii când fac amigdalită cu puroi se sperie. Ei nu știu că de fapt atunci se vindecă. Atunci e faza de vindecare a amigdalitei, știi? Și începem să dăm cu antibiotic din ăla strong și cu nu știu ce. Eu vreau să-ți spun că cu onguard, cu tămâie și cu oregano mi-am curățat amigdalele foarte frumos de puroi. Bine, am și realizat că în amigdala dreaptă stă ceva ce, știi, când avem puroi pe amigdala dreaptă sau ne doare amigdala dreaptă, e ceva ce nu mi-am dorit și nu am primit, știi? Un job, o chestie, o jucărie la copii sau un cadou, iar la stânga, știi ce se întâmplă? Când copiii le dai cu forța să mănânce, iar tu primești sarcini la serviciu, ceea ce nu prea vrei să primești. Și cam asta este explicația pe NMG, pe scurt, așa, știi? Ele sunt foarte complexe, dar ca idee, știi, ca omul să rețină pe una, nu vreau să primesc, pe una mi-am dorit, dar n-am primit, ceva de genul, știi? Și când am amigdalite, când primesc telefoane și vor rețete, să știi că recomand spray-ul ăsta cu 10 și la copii, tot așa strong. De exemplu, colega mea are o fetiță, eu întotdeauna întreb și kilogramele. Raportez și la kilogram corp. Că dacă e un copil din ăsta de 40 și ceva de kilograme, 50, îi recomand o doză cum îmi recomand mie, știi, la 50 și ceva de kilograme. Și recomand 10 lemon, 10 onguard și mela și IQ Mega, știi, în completare. Și funcționează foarte bine. Eu chiar am fost încântată așa că mi-a zis colega mea, zice, wow, copilul meu este foarte bine după 2 aplicări. Bine, copilul ei face foarte des puroi în gât pentru că mama mai trebuie echilibrată, știi? Știi ce mai folosesc eu foarte mult? Folosesc Stronger din kitul
Eu folosesc foarte mult kitul de copii pe mine, ca adult. Foarte mult. Știi bine, când ne-am întâlnit, aveam Brave cu mine. Stronger și Steady folosesc în răceli foarte mult, să știi. Și Balance. Și Balance și lavandă folosesc foarte mult. Și Mir în răceli. Smirnă în răceli. În răceli, mai ales la copii, știi? Nu știu dacă tu ai testat vreodată chestia asta. Dacă tu ai părinți care te solicită să le faci blenduri. Dar uite, acum te rog să testezi chestia asta dacă ți se ivească și o să vezi ce minunat e. Să vezi ce conexiune frumoasă se face. Să-mi spui așa, să-ți spun ce rețetă am eu pentru tuse uscată, dacă așa. Eu folosesc eucalipt, cimbru și lavandă. La început eu întotdeauna îmi fac câte 5 ml. Ca să văd cum funcționează rețeta, dacă nu trebuie să mai intervin cu ceva emoțional, de exemplu, în blendul respectiv. Eu sunt privilegiată că am și Zito. Și acolo funcționează bine, iar la tuse productivă folosesc ier, tămâie și lavandă. Pe piept iau și cimbru intern, depinde. Să-mi spui puțin ce ai vrea să mai... Pentru cei care se confruntă care sunt cronici deja, vreau să te întreb, pentru că sunt sigură că o să avem și întrebarea asta. Noi am mers mai mult așa pe din astea ușurele, dar pentru cronici în ceea ce privește afecțiunile pulmonare, mă refer. Te referi la ce din pulmonar? Ce crezi că au oamenii? Crezi că au bronșiolite? Crezi că au bronșite? Da. Păi, în primul rând să se gândească oamenii foarte mult, oamenii care persistă în chestia asta, să știi că trăiesc într-un conflict cu ei, adică trăiesc în ceartă permanent. Ei nu sunt împăcați cu ei. Știi că niciodată, știm, e o boală cronică, dar tu știi foarte bine că sunt cazuri cronice care s-au vindecat. Dacă omul a învățat și a eliminat cauza emoțională. Știu că știi, că eu știu, așa că am făcut cursuri cu Crina și am văzut cazuri reparate, să zic așa, remediate. Știi, acolo e invadare de teritoriu permanentă, dacă e să o luăm pe NMG, și le recomand să air noaptea, să meargă difuzorul măcar câteva ore seara, air, cei care suportă air, că nu știu. Acum, știi ce nu e ok aici? Oamenii cred că iau și alopate. Nu știu dacă tu știi cazuri. Aici e mai delicat. Aici e mai delicat pentru că omul îmbină și alopatul și uleiul și nu știi. Eu nu știu ce cazuri ai întâlnit tu. Eu am întrebat așa pe viitor pentru că am mers pe tipologia asta de căile respiratorii inferioare. Eu știu că oamenii au și alopate. E delicat aici. E foarte delicat, pentru că eu pot să-ți spun că eu la jobul meu lucrez cu medicamente, iar eu acasă lucrez cu ulei, știi? Da, știu că și la mine este cam un pic tot același lucru. Dar eu... Te ascult. Oamenii sunt învățați cu pastilele, știi? E foarte delicat să faci un protocol cuiva care este cronic, că nu știi cât respectă din el. Deși funcționează, dar până capătă încredere omul să renunțe ușor și la ce are și la alopate, e treabă multă, e de convins, dar funcționează. Funcționează. De exemplu, pe bronșite, pe bronșiolite merge foarte bine cedarul, eucaliptul, aerul, deci funcționează foarte, foarte bine, aplicat pe piept de 3 ori pe zi. E minunat. Și la cronici.
Și atunci cei cronici poate să meargă în paralel și cu asta și cu aia. Că știi, de exemplu, unii sunt care iau singuler, gen, știi foarte bine. De exemplu, știi, ne putem aici lega și de alergii. Eu recomand, de exemplu, am văzut că funcționează pentru înlăturarea alergiilor și pentru a lucra pe ele și a le îndepărta. Știi, este mela, lemon și mela. Nu, este lemon, lavandă și mentă. Și se pun câte 2 picături în difuzor și să meargă difuzorul toată noaptea. Dar doar noaptea, știi? Noaptea omul este liniștit și atunci picăturile acționează foarte bine și se duc fix unde nu le mai programează omul. Miroase prea tare, miroase prea încet, știi? Da. Foarte bine. Că dacă omul este relaxat și primește, ele își fac treaba cu brio. Și ele știi foarte bine că funcționează pe partea emoțională prima dată. Mai întâi te liniștesc și apoi își fac treaba și rezolvă și conflictul și cauza, știi? Că medicamentul tratează efectul, dar nu și cauza, știi? Știi care e partea frumoasă la uleiurile astea? Că ele tratează și cauza și te ajută să o descoperi. Fix asta e partea minunată. Ce să vă mai zic? Să vă mai vorbesc puțin despre un blend pe care îl folosesc eu când are omul voce răgușită. În 5 ml de ulei pun 2 mela, 2 rozmarin, 2 lemon și 2 clove. Și, sau dacă nu se pun în ulei și se aplică pe gât, se poate pune câte o picătură din uleiurile menționate mai sus într-o capsulă. Și, sau îl pui în miere și îl ții și îl plimbi puțin prin gură și după aceea îl înghiți. Deci asta este de înghițit, nu-i ca oil pulling. Este foarte eficientă. Ca și conflicte pe răgușeală, ce? Știi cum e? Nu spui, nu. Tot ce sunet, nu scoți sunet, nu poți să spui, ți se oprește, n-ai voie să vorbești. E gen deci răgușeala apare ca simptom în laringită, știi? E o preliște aia. Aș spune, dar nu pot să-ți spun că te deranjezi, că te supăr, că... Știi? E foarte relevant. Eu tot te întreb pentru ca oamenii să aibă cât de cât habar și să-și facă conexiunea. De ce e foarte... Eu știu la mine, pentru că deja la mine imediat știu, gata, am răgușit, gata, iar n-am spus sau m-am oprit sau n-am putut. Da. Și știi cum lucrurile astea. Dacă tot am vorbit de chestia asta, omul din tot ce se întâmplă, ne-a învățat Crina la curs că putem recadra, adică să luăm partea bună din ceea ce... Dacă n-am putut să spun ceva, înseamnă că și n-am avut curajul, înseamnă că n-a fost momentul, știi? Dacă lucrăm puțin cu noi, putem să rezolvăm multe lucruri, știi? E minunat. Noi avem tot ce avem nevoie să trăim frumos și liniștit. Ne complicăm. Mai e și mass media care ne ajută să ne complicăm, dacă o urmărim. Sunt multe chestii. Nu e nicio problemă. Eu mă bucur că te avem în seara asta și ne-ai dat o grămadă de rețete pe care eu, multe dintre ele, chiar nu le știam. Eu sunt mai pe simplu. Eu îmi fac bomba aia de imunitate, la baie, un protocol simfonie și gata, sunt a doua zi fresh. Sau dacă nu se poate să-mi facă cineva un protocol, eu mi le aplic pe tălpi, așa cum am recomandat și în... Corect. Foarte, foarte bine, că știi cum e. Întotdeauna avem pe cineva care să ne ajute. Și atunci Dacă nu-l găsesc, măcar mine pun eu singur. Nu e nicio problemă. Da, dar știi cum e.
Poți să spui și așa și poți să spui și așa, știi? Că inițial e să ajungă pe coloană. Știi, ele funcționează oricum pentru că particulele astea sunt atât de deștepte încât am citit într-un, nu știu ce era, un articol și mi s-a părut foarte interesant. Ele ajung în pătura aia din scoarța cerebrală unde nu ajunge nici măcar medicamentul, știi? Foarte interesant. Ca particulele alea să-ți ajungă fix unde tu ai nevoie. Da. Și știm foarte bine că sunt multe uleiuri care sunt foarte potente, gen tămâie, tot ce înseamnă gama aia, copaiba, emoționalele alea care sunt minunate, ce să zic. Eu, de exemplu, aș recomanda când omul răcește să ia din fiecare emoțional, știi? Și să se dea pe piept, foarte mult merge cheer, sau cum tu știi mai bine engleză ca cheer, mine. yeah. Cheer. Suntem aici. Ești acolo, tu vorbești mai mult engleză decât română acolo, sunt sigură. Cheer-ul are din gama asta de un guard, știi? Și foarte, foarte fain. Foarte bine funcționează. Și forgive-ul foarte bine funcționează. Toată gama de... Știu că lumea foarte mult ignoră partea asta emoțională. Eu, prin prisma experienței mele, eu știu că asta este prima și cea mai importantă. De asta, de multe ori, în tot ceea ce recomand eu și cred că și tu faci același lucru, dar măcar un emoțional. Noi vorbim despre emoționale, ne referim la amestecurile de uleiuri. La blenduri. Pe această parte. Știi ce recomand eu cel mai mult? Și știi ce iubesc eu cel mai mult așa? Balance-ul iubesc. Este un ulei cu note foarte înalte. Este un ulei care merge pe toată gama asta de respirator. Și știi de ce? Pentru că are, până și merge pe partea de alergii, știi, are mușețelurile alea alb și albastru. Are tămâia, care e foarte mișto. Deci are tot ce vrei. Eu, de exemplu, folosesc mult în răceli Balance în difuzor. Mult. Deci Balance și lavandă folosesc foarte, foarte mult. Știi de ce n-am vorbit? N-am vorbit de sinuzită. Poftim? N-am vorbit de sinuzită. Eu ți-am zis că eu când sunt răcită îmi pun pe pernă, 1-2 picături, pe pernă, efectiv, acolo, să simt, știi, și îmi vine și mi se desfundă nasul. La sinuzite se pun 1-2 picături de aer în palmă și se respiră. Și se face chestia asta de 4-5 ori pe zi. Poți să te întrerup, doamna Pușneanu? Elena, ați ridicat mâna. Puteți să deschideți microfonul dacă vreți să ne întrebați ceva? Sau ați ridicat mâna? Poate ne Că salut. apăsat pe butoane. Nu știu. Știi ce recomand eu foarte mult? Tămâie. Tămâie câte o picătură, știi? Câte o picătură cu puțin ulei. Da. Știi, lumea face amestecuri. Eu recomand o picătură cu puțin ulei, aplicată pe sinusuri, de 3-4 ori pe zi. Mai recomand neroli și forgive pe sinusuri. Foarte important, foarte bine funcționează chestiile alea. Că aici e vorba de că nu pot respira bine, îmi miroase ce... Știi cum eu mă trezesc cu nasul înfundat dimineața. Și mă gândesc, oare ce am făcut ieri și nu mi-a convenit, ce nu mi-a plăcut ieri? Pac, mi-aduc aminte imediat, iau o picătură de aer, deci imediat sunt fresh. N-am nicio treabă, știi?
Deci, pentru mine fiecare zi așa e o magie, pentru că știu că am soluții pentru orice. Înainte mă panicam, înainte plecam în vacanță cu geanta, cu pastile, cu ulei, cu sirop, detuse, 3-4, cu... Acum iau o geantă cu ulei, mai îmi iau o gentuță cu emoționale și fix de 4 ani eu nu mai am nici măcar o pastilă în casă. Nu mai am așa ceva și sunt foarte fericită. Maxim de fericit. Și oamenii care fac sinuzite sunt oamenii care trăiesc în situații continue. Adică nu mai suport situația asta, știi? Dar ei nici nu fac ceva să iasă de acolo. Se complac cum ar veni. Nu e simplu. Noi vorbim și pare simplu să vorbești. Știm că nu e simplu, dar mai știm că sunt soluții. Oricum și toate soluțiile sunt la noi. Important e să vrem să le rezolvăm, știi? De aia eu recomand Neroli și Forgive pe sinusuri. Funcționează foarte bine, știi? Forgive are și cimbru. Forgive are cimbru și atunci automat el merge pe mucoasă, el descongestionează, știi? Nu băgăm pe mucoasă, hai pe aici. Știi? Pe aici, pe aici. Că este sinuzită maxilară, sinuzită frontală, sunt diferite, știi? Și pe aia frontală merge Neroli și pe aia maxilară merge Forgive. Asta nu știam. Eu mai mult, că se cheamă, eu la mai mult sunt cu ierul pentru că, lucrând în domeniu, știi, noi purtăm tot timpul măști și nu ne convine. E o chestie. Nu mă mai deranjează. Deja am zis, ăsta este un accesoriu care face parte. Fix așa am privit eu problema, știi? Ăsta este un accesoriu pe care se impune. Și se impune și să nu creăm un disconfort, îl purtăm și fix așa privesc eu problema. Iar în perioada aia când era perioada puternică de COVID, cu multe cazuri, noi am umblat foarte mult îmbrăcați. Adică îți dai seama câte rânduri de apă au trecut așa. Da, știm. Și îmi puneam pe mască o picătură de aer și o picătură de on guard. Îmi puneam, știi? Îmi puneam acolo în mască, îmi puneam pe aici, prin partea asta, nu chiar aici. Că aerul e destul de puternic, știi? Și simți prima dată când ai tras aerul, simți mentolul ăla intens. Da. Știi? Nu știu, pe mine m-a deranjat la început. Mie nu mi-a plăcut aerul, simțeam aici în gât, dar aveam nevoie de el. Și aveam nevoie de curățat, de eliminat, de... Da, așa e de obicei, chiar vreau să confirm și tu chestia asta. Persoanelor care nu le plac un anumit ulei esențial, ele chiar au nevoie de ăla. Da. Știi, mie nici în momentul de față nu-mi place lavanda, deci atât de bine îmi face lavanda aia încât aș bea-o cu sticla. Mă, că nu prea suport mirosul și nici mirosul tămâii, dar sunt atât de magice și de relevante și de minunate și de binefăcătoare încât trecem peste, știi? Adică, cred că n-aș putea trăi fără lavandă. Nu cred. Fără niciun ulei dintre astea, știi? Creează dependență de starea de bine, nu? Nu pot să zic că mi-a creat dependență. Mi-a creat între ghilimele. Da, mi-a creat o nouă viață, știi? Mi-a creat o viață foarte frumoasă, aș spune eu. Fac parte din viața mea, din noua mea viață. Și pot să spun și mulțumesc lui Dumnezeu și Anei că datorită ei eu am întâlnit uleiurile astea, știi? Și sunt foarte recunoscătoare. Și mulți alții care folosesc prin mine și prietena mea
care folosește. Ea n-a fost niciodată aici cu noi pentru că lucrează la spital și lucrează pe o secție grea și mereu e obosită, n-am reușit să o aduc la o prezentare din asta, de a noastră. Dar ea este mare fană de simfonii. Ea este o mare fană de simfonii și o mare consumatoare de ulei, știi? La ea uleiurile sunt așa pe bandă. Dar ea, să știi că a avut probleme cu... Acum trecem de altă parte, de vertij. S-a chinuit 5 ani cu vertijul, a stat în spitale luni de zile. Și de când a găsit uleiurile, este un om echilibrat și minunat. E minunat, sincer. Sincer. Așa mă bucur că, zice, Doamne, de când am găsit uleiurile astea, sunt și eu un om care pot să merg pe drum drept, așa. Pot să întreb ceva dacă tot să deschis subiectul de vertij. Bună seara, eu sunt Anca. Ai spus de vertij. Da. Eu am pe cineva în vârstă, are vreo 70 și ceva de ani. Nu știu foarte multe detalii, știu doar că mi-a zis că ia, nu știu, pot să zic ce ia, medicamentos? Poate că ia clasice. Gen cerebrolizin, da. Mă rog, e cu B. Așa. Betaser. Da. Știu că cred că a luat Betaser vreo 3 luni, 4 deja. Ulterior, doar, cred că un pic s-a ameliorat așa simptomatic. Au fost la control la neuro și în continuare tot amețește. Eu am făcut un blend când am fost la Iași, că eu sunt în București. Da. Care să-l dea de jur împrejurul urechilor. Am stat atunci la Iași 2 săptămâni. În alea 2 săptămâni, nu mai știu ce am pus în el, știu că am pus ce aveam în kit-ul Home Essential. Da. Și în alea 2 săptămâni, de pe o scară de la 1 la 10, 10 fiind maxim, amețelele au scăzut undeva la 2. În alea 2 săptămâni. Doar că am plecat și o uitat din rolon. Îți explic eu ce s-a întâmplat. Așa. Tu i-ai creat ei o bază. Ea s-a bazat pe tine și ea a văzut în tine un echilibru. Echilibrul ei a plecat. Și atunci a revenit la starea ei inițială. Eu o să-ți trimit în privat, dacă vrei, tot ce am trimis eu prietenei mele să citească. Știu că oamenii peste 50-60 de ani nu sunt așa deschiși și nu cred, dar dacă ea va vrea să se facă sănătoasă și nu te-a găsit pe tine întâmplător cu uleiurile, ea va rezolva problema asta prin tine, cu uleiurile. Okay. Deci e normal să fie așa. E foarte normal ce s-a creat. Ea a plecat echilibru, starea de bine. Că noi ne din punctul tău de vedere, o situație de vertij, cam în cât timp, clar, depinde de om, dar cam în cât timp se poate... Deci ea îl are de 3 luni, este un vertij în debut? Da, a fost în debut, când am fost la Iași? În luna mai. În luna mai avea deja 2 luni de zile de Betaser. Acum, luna asta, în septembrie, a fost deja la neurolog. Nu e de ani de zile. Nu. Anul ăsta a fost debutul. Dar tu ai vorbit cu ea din punct de vedere NMG? Da, noi vorbim foarte des. Cred că de vreo 3-4 ori pe săptămână. Are copii? Are copii? Dar sunt foarte departe. Aia este. Din cauza situației mondiale n-au reușit să vină în țară deloc. Deci fix aia este problema. Deci lucrurile sunt clare. Tu ai venit la ea ca un echilibru, ca un copil pentru ea. Tu ai înlocuit copiii ei și când ai plecat, pac. Au rămas fără, da. E logic. E foarte logic. O să-ți trimit tot ce știu, tot ce am eu de vertij. Nu știu dacă noi suntem prieteni. Îți scriu eu pe Facebook, în privat. Perfect. Hai să găsești mesajul la message request și scriu eu și... Perfect. Și eu îți trimit tot ce am de vertij
și acolo sunt, cred, și niște afirmații. Dacă nu, îți trimit și niște afirmații pe Vertij. Ok. Deci, Care se fac 21 de zile sau... Care se fac 21 de zile. În mod normal, în 21 de zile creierul preia totul. Da. Dar să știi că e o persoană în vârstă și lucrurile merg mai... Da, nu, eu nu vreau să o oblig, eu doar vreau să mă asigur că i-am explicat îi pui la dispoziție. Îi pui la dispoziție. Și apoi Și ea va alege. Și ea va alege, corect. Ea va alege și va alege ce trebuie, să știi. Da. Ce e cel mai bine pentru ea. Așa zic și eu, dar măcar să știu ce anume era bine să fi făcut sau ce ar fi trebuit Sigur, să mai adaug. îți trimit că, știi, eu știu multe, nu pot zic că știu multe, am foarte multe de învățat. Știu câte ceva. Da. Dar nu știu așa fiecare boală, acum studiez de 4 ani și tot o să mai am 40 încă. Da, corect. Știi? Da. Ceva de gen. Mulțumesc tare mult. Îți las un mesaj în privat. Cu mare drag, cu mare drag. Și eu îți mulțumesc. Și eu îți mulțumesc. Noi nici nu te-am invitat aici să știi toate bolile, te-am invitat să ne spui experiențele tale cu ele, că știu că fiecare încearcă și la fel Anca, ea este un pacient, între ghilimele, atipic și atunci unele persoane răspund, altele nu. Știu că e și știu că e implicată cu voi foarte mult. Asta e că am o întrebare acum pentru mine. Eu fiind pacient atipic, eu întreb pe toți pe care îi prind. Ce ați descoperit pentru soluționarea durerilor menstruale? Că eu am testat deja ceva, doar că ce am testat eu până în prezent la mine nu funcționează. Să știi că am niște blenduri foarte mișto, le caut, ți le trimit. Deci eu am foarte multe chestii. Când mi s-a stricat telefonul, m-am îmbolnăvit instantaneu. Pentru că... Acolo aveai tot. Pentru că eu aici am foarte multe informații. Da, pe bune, m-am îmbolnăvit instantaneu. Deci eram ca o legumă. Nu glumesc. Parcă mi s-a luat așa, știi? Bine, că l-am reparat în 2 zile, dar mi-a trebuit să mă refac și eu, să accept că e un lucru și să nu mă atașez. Și atunci am învățat să nu mă atașez de lucruri, că nu e ok și îți trimit de dureri. Dar nu știu dacă lucrezi mental cu durerea. Pe toate părțile. Aș avea eu un limbaj acum, dar hai să nu intrăm pe zonă colorat. Pe toate părțile. Știu și de ce conflictul, dar nu, de exemplu, acum sunt la rețeta cu Deep Blue, adică efectiv îmi masez Deep Blue pe zona abdomenului inferior și pe ganglionii zonei inferioare. De la 1 la 10 durerile pentru mine sunt undeva de 40 în prima zi. E vorba doar de prima zi. Restul e ok, dar prima zi e totuși dificil. Tu ai copii? Nu. Nu ai copii, am înțeles. Nu vrei copii? Mă gândesc dacă să răspund sau nu. Nu, știu răspunsul. Ce se întâmplă? Trebuie să-mi spui, nu este obligatoriu. Aici întrebările nu sunt cu răspuns obligatoriu. Nu, eu știu, dar mă gândesc că din experiența mea învață și alții. O să-mi cer scuze dacă am deviat puțin de la subiect, dar știu că ai fost invitat azi pentru experiențele care le ai, nu neapărat. Da, un mesaj pentru femei în general care au situații pe planul fizic în ceea ce privește organul genital feminin. În cazul meu, mi-am creat singură situația, ca să zic așa, pentru că vreo 30 de ani, literalmente, nu metaforic, am verbalizat foarte des că nu vreau. Datorită unor experiențe din viața mea. Și probabil Dumnezeu în stilul lui Fanny, cum îmi place mie să cred că este uneori, ce-a zis? Păi nu vrea, păi hai să o ajutăm să nu facă. Ai cerut, ai ales.
Da, ulterior m-am trezit cu un diagnostic care acum e pe cale de dispariție, tot datorită mentalității, conflictelor NMG și lucrului cu mine, dar și uleiurile categoric. Dar văd că am rămas încă cu această durere care e foarte puternică. Dar știi ce înseamnă durerea? O persistentă în NMG? Ai Martel? Durerea pe mai multe părți știu, când vine vorba de asta, încă n-am înțeles de ce. Da, durerea, da, tu ai Jacques Martel? Da. Nu. Cred că am lăsat partea la Iași. Nu. Eu o am în PDF și pot să ți-o trimit și aș vrea să citești acolo de durere. Ai ceva de reparat. Okay. Vreau să te întreb dacă ți-ai făcut un zito vreodată. Da. Și vreau să te întreb dacă ți-a recomandat fitoestrogen. Nu. Și da, dacă ți-a făcut acum mulți ani, nu mai știu acum câți ani am făcut. Când ai posibilitate să-ți faci unde locuiești un zito? Habar n-am. Nici nu știu cine e pe aici. Nu, știi ce se întâmplă? Se face partea aia hormonală, strictă. Hormonal e reglată situația. Nu. Partea aia de hormonal pe care o pui pe uter și ovare și care funcționează foarte bine. Eu am atâtea cazuri reușite, rezolvate. Multe. Da, știi cum e. Fiecare cum citește, fiecare cum interpretează. Dacă tu ai posibilitate să-ți faci... Ca să fiu sincer, eu sunt expertă când vine vorba de protocoluri pentru eliminarea durerilor. Am înțeles. Vă cunoaște de aproape cine. Anca, durerea e doar o senzație. Nu trebuie protocol. Nu. La experiența care am avut-o 30 de ani, timp de 30 și ceva de ani, era nevoie de protocol. Pe toate planurile. Adică am stat în spital mult timp. Dar ideea este că doar asta n-am soluționat. Durerea de menstruație. Atât. Ok. Tot în privat o să facem ceva pe chestia asta. Ok. Tu doar să-mi scrii, da? Da. Tu doar să-mi scrii acolo tot ce vrei să știi. Scrie-mi acolo tot ce vrei tu să știi de la mine și eu o să-ți spun tot ce știu eu vis-a-vis de ce mă întrebi tu. Cu mare drag. Nu puteai să o inviți mai din timp? Că știu că am mai văzut-o în seminarii, dar ori de ce am tăcut din gură? Adriana este un pic ocupată din cauza serviciului și noi o prindem un pic cam răruți de asta. Acum așa au vrut universul să vie acum, să Dumnezeu ne-a dat-o acum. Acum eu mă întrebi. Am înțeles. Știi cum e? Da, mulțumesc că ai venit, că vrei să vorbești cu mine. Atunci, Sorina, când mi-ai scris, noroc că aveam telefonul, că în vacanța asta eu nu am fost pe telefon. În vacanța asta am fost eu cu cerul și cu apa și cu mine. De asta am zis că, uite, așa au vrut să așeze lucrurile. Eu știu că pe tine te prindem un pic mai rar și atunci... Eu sunt un om normal, numai că lucrez și noaptea. Da, un om normal care lucrează noaptea. Da, în rest, totul e, noi suntem egali, noi oamenii suntem egali. Nu, am zis pentru că de asta nu prea te-am invitat n-ai reușit să fii prezent în câte seminare am avut noi. Să știi că da, și sigur aș fi învățat foarte mult de la voi și eu, pentru că am învățat de fiecare dată când m-am întâlnit cu voi. Și știi cum e, ne-a învățat Crina că să luăm lucrurile așa cum ni le oferă Universul. Așa e. De asta noi ne bucurăm acum în seara asta de prezența ta și așa cum ai văzut, Anca pune întrebări. Da, nu mă deranjează, cu mare drag, mare drag, nu e. Dacă pot și sunt de folos cu ceva, eu
mi-am propus să studiez până la cât vrea universul, să ocup un loc aici și pe Terra, să studiez în fiecare zi, că poate cineva are nevoie de ceva. Așa e. Eu și alții. Corect. Noi îți mulțumim că ne împărtășești și din experiența ta. Da, păi cum nu? Sigur că da, cu mare drag. Adică, cu mare drag. Eu învăț de la alții. Știi, cu fiecare... nu, acum, în ultimul timp, nu prea am mai avut întâlniri Zito așa. Dar cu fiecare om cu care m-am întâlnit, de la fiecare om care a venit în viața mea, eu am învățat multe. Cred că m-am autodescoperit, știi, m-am regăsit, foarte interesant. Nu știu dacă voi sunteți practicanți de Zito. Noi, nu, Zito pentru mine este un proiect. Aștept Black Friday să-l iau. Este ceva, să știi. Vorbește despre fiecare om în parte, știi? Că, nu știu, cred că m-au invitat odată să vorbesc despre Zito, dar nu prea poți să vorbești, că acolo îi explici omului că se găsești dezechilibre pe sisteme. Dar acolo trebuie să vorbești cu omul în față și să vorbești cu el și e mai mult decât ca o terapie. Decât o tehnică. Decât o tehnică în general. Sau o citire de pe un aparat. Nu, e o terapie. E și terapie. Da, din punctul meu de vedere. Deci, din punctul meu de vedere, acolo e și o terapie. Adică, acum, ca să spun așa, din casă, vine o tipă și o durea umărul și zice, bă, dar aparatul tău ia dureri? Zic, din câte știu eu, nici nu dă, nici nu știu dacă ia. Nu dă, știu că nu dă dureri. Deci am plecat de la tine și mi-a trecut umărul. Zic, da, ai plecat de la mine și ai realizat niște lucruri. Ți-a trecut umărul, cred. Zice, da, minunat. Zic, știu, e minunat. Da, așa că vă recomand dimineața să respirați aer curat de afară, să ne dăm cu ceva cu balans, cu ceva cu fiecare, că sigur fiecare are un ulei pe care îl iubește. Sau dacă nu au descoperit oamenii uleiurile. Au protocoale dăruite de noi până le termină și atunci măcar să bucure de ele. Întotdeauna ați oferit chestii foarte faine. Foarte faine, foarte bine gândite și foarte eficiente. Iar ca și respirații, chiar îți recomand, ieri am avut-o pe Migdana și ea ne-a arătat niște tehnici de respirație pentru dimineață și pentru întreaga zi. Și chiar... pare rău că nu am fost cu voi. Da, le poți vedea pe Facebook, Adriana. Toate sunt pe Facebook. O să mă uit pentru că am avut ocazie să o cunosc în mod personal și a făcut niște lucruri pentru mine. Wow! Îmi pare rău că nu stă pe aici pe aproape, ca eu să pot beneficia de wow-ul ăsta mereu. Dar dacă e cineva din Iași pe aici, pe grup sau așa, o recomand cu mare drag. Nu știu dacă tu ți-ai făcut atunci. Da. Eu am fost ulterior la ea. Ei, tu știi mai bine ce spun eu. Da. Adică eu aveam nevoie de o bombă și ea mi-a dat o bombă. Știi? Foarte fain. Foarte mișto. Da. Chiar o să urmăresc. Nu știu când o să urmăresc, că mai am și cursuri de la Crina din urmă la care n-am participat. Și care trebuie să le urmăresc. Sigur găsești timp. Sigur, ne găsim timp pentru orice. Absolut. Corect. E foarte... Noi spunem nu am timp. Nu vrem să ne facem timp. Acum, așa, pe încheiere, că deja am vorbit o oră, nu știu, ești minunată, trece așa timpul instantaneu când sunt cu tine. Ce le recomanzi oamenilor ca și prevenție, ca să nu mai treacă prin întâmplările astea provocatoare? Eu recomand, bine, drăguțule, bomba de imunitate. Știi, toată lumea cred că are un kit home. Un mail la un guard și o tămâie.
și aplicate pe tălpi. Dacă omul nu are timp pe coloană, pune pe tălpi dimineața și seara. 14 zile. La adulți 14 zile, 7 pauză, încă 14 zile. Sau 3 luni de zile în perioada asta, cum e acum, e septembrie. În septembrie, octombrie și noiembrie, 21 de zile. Deci 21 de zile din lună se face prevenția asta cu mela, unguart, tămâie. Și eu ți-am spus, pun și oregano, 5 picături. Sau cimbru, sau, da, ceva din kit-ul home, că sigur toată lumea începe cu un kit home. Recomand oil pulling eu foarte mult, să știi, foarte mișto, foarte fain e. O picătură, 2 de unguart sau mela pentru cei care au afte, pentru cei care au candidoză. Știi că oamenii se confruntă cu candidoză, mai ales cei consumatorii de zaharuri și de acidulate. Recomand lemon. Dimineața, 2-3 picături pe limbă. Iar din punct de vedere emoțional să nu se mai sperie, evident, nu? Din punct de vedere emoțional, recomand, uite, eu spun ce fac eu. Eu dimineața când mă trezesc, prima dată mulțumesc că m-am trezit. Mulțumesc Universului că m-am trezit, respir, îi mulțumesc pentru o nouă zi minunată, o invit să fie minunată cumva, să știi, mulțumesc pentru această nouă zi minunată. Și eu, de exemplu, eu mă dau cu Brave, eu mă dau cu Balance, eu mă dau cu lavandă dimineața. Mi-am făcut acum un blend de ridicare a vibrației, dar nu știu pe unde este. Foarte fain. Că, de fapt, noi ne îmbolnăvim când ne supărăm, ne scade vibrația. Foarte mult. De fapt, aici e și secretul, știi? De fapt, de aia se folosește balansul și lavanda, că au uleiuri cu vibrație înaltă și ele fac foarte mult în corp. Ridică vibrația corpului. Știi că la răcel vibrația este sub 40, parcă, 50-40, din câte știu eu. Și atunci, ca să ridicăm și vibrația, ne ungem și cu o lavandă pe ceafă. Și recomand foarte mult a fi prezent în viața ta, a trăi aici și acum. A nu trăi în trecut și nu a trăi în viitor. Foarte important. Să trăiești aici și acum. Că ce a fost ieri s-a dus, n-are rost să te mai întorci la ce a fost ieri, decât dacă a fost ceva absolut minunat și îți creează o stare de bine. Și n-are rost să te duci în viitor, pentru că nimeni nu-ți promite că mâine vei trăi. Trăiești azi, aici și acum. Cea mai importantă clipă este aici și acum. Și eu mă bucur foarte mult că tu m-ai invitat și am trăit aici și acum cu voi. Noi suntem fericiți că ni le-ai și împărtășit cu noi.